Salut și bine v-am regăsit pe Alchimia Spiritului. Astăzi vreau să vă spun câte ceva despre simbolistica Paștelui și totodată voi cita două din capitolele din Luca, 22 și 23, referitoare la această sărbătoare și voi presăra pe alocuri mici explicații despre simbolistica ascunsă din spatele cuvintelor, da? Pentru că această Biblie nu trebuie citită din buze, nu trebuie citită cu logică și rațiune, ci trebuie citită cu sufletul, prin prisma experiențelor noastre de viață, prin prisma codului nostru lingvistic pe care l-am dobândit în prima parte a vieții noastre. Și orice om după 40 de ani are posibilitatea să interpreteze lejer orice carte sfântă pentru că a parcurs suficient calup din viața lui în care să aibă noțiuni, experiențe, emoții trăite ca să poată translata, traduce toți termenii înșiruiți aici. Sărbătoarea Paștelui exista cu mult înainte de apariția creștinismului. Newsflash pentru toți creștinii care cred că este atribuită doar lor. Sărbătoarea Paștelui se numea în ebraică Pesach și este sărbătoarea evreiască prin care se comemorează ziua eliberării poporului evreu de sub asuprirea egiptenilor. Da? După ce au avut loc exodul, au ajuns în tărâmul promis, în tărâmul unde curgea lapte și miere, fiind acum un popor suveran, detașându-se de toate limitările, toate jugurile și asupririle lor. Da? Simbolistic, deja puteți să extrapolați și să vă gândiți la ce înseamnă acest lucru? Înseamnă eliberarea de credințe autolimitative, înseamnă eliberarea de tot ceea ce nu ne mai servește, eliberarea de tot ceea ce ne asuprește, ne încarcă, ne împovărează, ca să mergem mai departe și să ne însușim cu adevărat veșmântul de ființe suverane pe acest pământ. În engleză, termenul este Passover, da? Care este în traducere liberă exact același lucru ca și Pesach, care înseamnă trecerea, da? Traversarea, depășirea sau izbăvirea, cum îmi place mie să spun. Tot în engleză există o altă denumire pentru Paște și anume Easter. Easter are legătură cu o sărbătoare și mai veche decât sărbătoarea iudaică și anume sărbătorirea zeiței Ishtar, zeiței mesopotamiene Ishtar, care era zeița frumuseții, a iubirii, a războiului, dar și a fertilității. Cu ce anume mai este ea asociată? Este asociată, bineînțeles, cu zeița Venus, da? Venus Atena, care guverna aceleași aspecte. Așa că simbolistica acestei zeități, care era considerată regina raiului, este steaua cu 8 raze. Steaua cu 8 raze este un simbol foarte puternic care se regăsește în toate culturile antice, da? Chiar și la musulmani, chiar și la creștini, chiar și la maiași, și la mesopotamieni, și la babilonieni, etc. Ce înseamnă de fapt această stea cu 8 raze? Reprezintă acea floare pe care o desenează Venus, când vă spuneam eu despre punctul Cazimi, da? Acea întoarcere aparent retrogradă pe care o efectuează Venus dintr-o perspectivă geocentrică, dacă privim Pământul ca fiind miezul Universului. Rotația pe care o efectuează Venus în jurul Soarelui și cum apare ea proiectată pe Pământ, formează această stea cu 8 raze. Totodată, steaua cu 8 raze, din punct de vedere spiritual, în acea prezentare a mea în care vă vorbeam despre ciclul vieții în cele 12 zodii și arătam acel șarpe Uroboros care își înghite coada, în centru era un triunghi care pornea de jos și un triunghi care pornea de sus. Unul era fiul omului, celălalt era fiul Domnului. Una era partea noastră telurică, pământească, terestră, și celălalt era partea noastră spirituală. În momentul în care cele două se întrepătrundeau, formau acea stea cu 6 laturi. În momentul în care acea întrepătrundere are loc practic uniunea dintre spirit și trup, care se unește printr-un legământ sacru, legământul care este promis adesea în Biblie poporului Israel sau poporului ales cu divinitatea. Acel legământ emană sau degajă în jur o altă rază, da? 2 raze laterale practic, care întocmesc sau împlinesc steaua cu 8 raze reprezentată de zeița Ishtar. Așa că, practic, în această sărbătoare, pe toate
nivelurile, chiar din antichitate și până în prezent, se sărbătorește această uniune dintre spirit și trup. Și dacă stăm să analizăm foarte mult ce s-a întâmplat din punct de vedere narrativ în Biblie în perioada Paștelui, practic are loc eliberarea lui Isus de trup prin crucificarea acestuia și unirea sa cu latura spirituală, moartea Fiului Omului, dar conectarea lui pe vecie, spre viață eternă, cu Fiul Domnului. Trezirea, practic, în spirit, reînnașterea, rejuvenarea, reînnoirea. Din punct de vedere al anotimpului, este renașterea întregii naturi, da? Pentru că este vorba de anotimpul primăverii, când se sărbătorește întotdeauna Paștele. Aceasta este doar simbolistica generală și acum voi trece la a cita din Biblie și a explica pe alocuri care sunt simbolurile pe care eu le recunosc în felul meu. Nu sunteți obligați să le credeți, dacă nu le credeți, asta este, puteți să credeți în continuare că este o narațiune simplă, banală. Dacă le credeți, puteți să le și cercetați, testați-le pe pielea voastră, testați-le cu propria voastră cultură, cu propria voastră experiență și faceți-le să fie ale voastre. Alchimizați-le cu propriul vostru sânge și abia atunci veți spune că ați căpătat cunoaștere. Da? Nu luați nimic din ce vine spre voi mot-a-mot, nu luați nimic din ce vine spre voi fără să cercetați. Pentru că fraza cheie din Biblie de care foarte mulți nu reușesc să treacă este crede și nu cerceta. Acest îndemn este valabil pentru a filtra, practic, oamenii care vor să deslușească tainele Bibliei. Cel care se va opri în fața acestui îndemn este cel care nu are curajul să depășească și să alchimizeze, să insereze în interiorul lui adevărata cunoaștere. Cel care va cerceta și din ce va cerceta va realiza că tot ceea ce a văzut era adevărat, a căpătat un adevăr care a fost testat. Iar în postarea mea din dimineața zilei de astăzi de pe Facebook spuneam că nicio virtute nu poate fi însușită fără o testare în prealabil. Haideți să nu mai pierdem timpul și să trec la citirea celor două capitole, care s-ar putea să-mi ia foarte mult timp, dar voi face și explicații pe alocuri. Capitolul 22. Și se apropia sărbătoarea azimelor, care se chema Paști, da? Deci exista deja. Și arhiereii și cărturarii căutau cum să-l omoare, căci se temeau de popor, căutau să-l omoare pe Iisus. Și a intrat Satana în Iuda, cel numit Iscarioteanul, care era din numărul celor 12. Ce înseamnă că a intrat Satana? V-am spus adesea că Satana nu există independent, da? Toate lucrurile, tot ceea ce există este deja în Dumnezeu. Satana este practic cel care ne testează, ne reprezintă contrastul. Dacă noi alegem să fim lumină, el este întunericul. Dacă noi alegem să fim buni, el este cel rău. Și întotdeauna va testa, pentru că el ne ajută să ne testăm cu adevărat credința și să mergem mai departe cu o credință întărită. În fața testării există două reacții. Unii cedează și își pierd credința și alții și-o întăresc și merg mai încrezători înainte. Da? Așa că este un pas necesar. Ce înseamnă că a intrat Satana în Iuda? Că a intrat acest spirit al separării, al dualității, al, încercării sau testării în Iuda, cel numit Iscarioteanul, care făcea parte din cei 12. 12 apostoli, spuneam eu, sunt cele 12 proprietăți ale minții, pe care noi trebuie să le disciplinăm pe parcursul vieții noastre, nu pe parcursul întregii vieți, trebuie să reușim la un moment dat și în momentul în care ne disciplinăm mintea, aceasta devine docilă și devine servitorul nostru, nu mai este liderul nostru, nu ne mai ghidează ea din exterior, ci noi o supunem propriilor noastre intenții sau vocii noastre interioare, care este adevărata noastră călăuză, sinele nostru autentic, vocea divinității din noi. Și ducându-se, el a vorbit cu arhiereii și cu căpeteniile oastei cum să-l dea în mâinile lor. Da? Adică, practic, tot spiritul nostru va fi supus în fața unui proces legat de rațiunea noastră. Rațiunea noastră va judeca ceea ce noi simțim în vocea noastră interioară. Și ei s-au bucurat și s-au învoit să-i dea bani. Și el a primit și căuta prilej să-l dea lor fără știrea mulțimii. Și a sosit ziua azimelor în care trebuia să se jertfească Paștile. Și a trimis pe Petru și pe Ioan zicând: mergeți și ne pregătiți Paștile ca să mâncăm. Deci Iisus trimite înaintea sa pe Petru și Ioan. Petru reprezenta acea disciplină a minții sau acea calitate a minții care se referă la a-ți bloca auzul către toate lucrurile care nu sunt în asentiment cu vocea ta interioară. Deci trimite călăuza sa cea mai de preț, trimite fundația întregii noastre
disciplinării a minții, da? Și Ioan îl reprezenta pe cel iubit. El venea adesea însoțit de Iacob, cel just, care reprezenta justiția divină, imposibil de înfăptuit fără iubire. Ioan era cel mai iubit dintre apostoli. Deci trimite pe cel mai iubit, își trimite iubirea sa înainte și trimite totodată și pe această proprietate a minții de a tria, de a discerne toate lucrurile care nu sunt în acord cu sinele nostru interior. Unde îi trimite, da? Trebuie să ținem cont că Iisus este conștiința noastră hristică, este conștiința superioară. Îi trimite ca să pregătească Paștile, da? Iar ei i-au zis, unde voiești să pregătim? Iar el le-a zis, iată, când veți intra în cetate, vă va întâmpina un om ducând un urcior cu apă. Mergeți după el în casa în care va intra. Ce reprezintă omul care poartă un urcior cu apă, astrologic vorbind? Vă sună ceva, vă rezonează ceva în cap? Este, bineînțeles, simbolul casei vărsătorului. Acest om care cară un urcior cu apă este simbolul zodiei vărsătorului, după cum știți, da? Așa că unde îi trimite pe aceștia? Îi trimite în casa vărsătorului. Acești doi apostoli, imposibilitatea de a auzi orice lucru care este în discordanță sau în neconcordanță cu sinele nostru și iubirea, trebuie să intre în această casă acestui semn zodiacal care este asociat ca element cu elementul aer. Elementul aer care ține de sfera conceptelor, de sfera ideilor, de sfera tuturor lucrurilor care țin de viziunea înaltă, de toate acele lucruri care încă nu sunt create, de toate lucrurile care există în plan eteric, în gândurile noastre, intențiile noastre cele mai curate, forma noastră de creație prin puterea gândurilor, care încă nu sunt concretizate în plan material, da? Intră în sfera nevăzutului. Așa că îi trimite pe aceștia înainte să pregătească terenul, să pregătească masa, să pregătească sărbătoarea în sfera conceptuală. Și spuneți stăpânului casei, zice mai departe. Învățătorul îți zice, unde este încăperea în care să mănânc Paștile cu ucenicii mei? Deci îi trimite practic pe aceștia să ceară ghidare unde să pregătească masa Paștilor. Și acela vă va arăta un foișor mare așternut. Acolo să pregătiți, da? Deci masa de Paști, practic, Iisus cere să fie pregătită în sfera conștiinței noastre, în sfera nevăzută. Gen, în procesul acela de manifestare, când vă spun de fiecare dată, mai întâi imaginați-vă cum este să aveți lucrurile pe care vi le doriți, cum v-ați simți atunci când vă plimbați în casa voastră de vis. Este crearea tuturor senzațiilor, este crearea și palparea tuturor lucrurilor care există deja în sfera conceptuală. Acestea încă nu au fost materializate, dar înseamnă să îmbrățișezi acest gând cu iubire, Apostolul Ioan, și totodată cu discernământ, să fie în acord cu sinele tău interior, să fie spre mai binele tău, să fie în asentiment cu forma cea mai înaltă în care poți exista, da? Niciodată în sfera aceea nu creați ceva care este inferior formei voastre ideale de existență. Toți oamenii, atunci când își doresc să-și imagineze ceva despre o viață mai bună, se gândesc la lucruri bune, în mod evident. Nu-și imaginează că o să fie căsăpiți, că o să fie jefuiți și așa mai departe. Așa că trebuie să-și aștearnă masa, trebuie să-și pregătească sărbătoarea în lumea conceptuală, în lumea gândurilor. Iar ei, ducându-se, au aflat precum le spusese și au pregătit Paștile. Și când a fost ceasul, s-a așezat la masă și apostolii împreună cu el. Și a zis către ei, cu dor am dorit să mănânc cu voi acest Paști mai înainte de patima mea. Căci zic vouă că de acum nu-l voi mai mânca până când nu va fi desăvârșit în împărăția lui Dumnezeu. Ce înseamnă să fie desăvârșit în împărăția lui Dumnezeu? Nu voi mai mânca acest Paști în sfera virtuală cu voi, ci îl voi mânca în următoarea dată atunci când va fi concretizat în plan material în lumea reală. Și a zis către ei, am citit acest aspect, căci zic vouă că de acum nu-l voi mai mânca până când nu va fi desăvârșit în împărăția lui Dumnezeu, mă repet. Și luând paharul, mulțumind, a zis, luați acesta și împărțiți-l între voi, că zic vouă, nu voi mai bea de acum din rodul viței până ce nu va veni împărăția lui Dumnezeu. Rodul viței reprezintă toate acele lucruri pe care noi le creăm în plan concret, în plan material, roada mâinilor noastre, toate lucrurile acelea care izvorăsc din creativitatea noastră, da? Și luând pâinea, mulțumind, a frânt și le-a dat lor zicând, acesta este trupul meu care se dă pentru voi, aceasta să faceți spre pomenirea mea. Pâinea reprezintă de fapt hrana spirituală,
le împarte această pâine ca un gest simbolic, pentru că în momentul învierii sale, acest simplu gest de frângere a pâinii în fața ochilor lor le va divulga faptul că conștiința hristică s-a încarnat într-o altă ființă care apare în fața lor. Și vă voi atenționa în momentul în care voi citi acel pasaj, da? Deci este doar un gest simbolic, deocamdată nu trebuie să aibă neapărat noimă. Asemenea și paharul, după ce au cinat zicând, acest pahar este legea cea nouă, întru sângele meu, care se varsă pentru voi. De ce este nevoie de o lege nouă? Pentru că în momentul în care toată lumea intră în casa omului care poartă urciorul cu apă, adică în casa vărsătorului, practic se creează o nouă dimensiune, un nou portal, un nou pământ, dacă vreți, sau o nouă dimensiune. Ne creăm prin sfera gândurilor noastre toate dimensiunile în care la un moment dat vom sălășlui. Da? În momentul în care conștiința noastră încetează să mai existe în acest plan, va exista într-un alt plan, într-o altă sferă, pe care noi în această viață ne-am creat-o, jonglând permanent între cele două forțe ale acestui pământ, lumina și întunericul, sau polaritatea tuturor lucrurilor din lumea duală. Descoperim ce ne place doar lovindu-ne de ceea ce nu ne place. Și când ne dăm seama ce ne place, îl plasăm în sfera gândurilor. Deja am creat o nouă dimensiune. Iar descoperim printr-o suferință, printr-un necaz, că de fapt nu mai vrem acel necaz și ne dorim mai multă plăcere, mai multă satisfacție, mai multă liniște, mai multă pace sufletească. Acea pace este deja creată în lumea conceptuală, adică în casa vărsătorului, care reprezintă viziunea pe termen lung pe care cineva și-o poate lansa. Și fiul omului merge precum a fost orânduit, dar vai omului aceluia prin care este vândut, spune el. Iar ei au început să se întrebe unul pe altul. Cine dintre ei ar fi acela care avea să facă acestea? Vedeți, aceștia gândesc prin termenii dualității, prin termenii separării. Există cineva printre noi care separă. Ei nu știu că sunt o singură conștiință. Și s-a iscat între ei și neînțelegere. Cine dintre ei se pare că e mai mare? Iar el le-a zis: regii neamurilor domnesc peste ele și cei ce le stăpânesc se numesc binefăcători. Dar între voi să nu fie astfel, ci cel mai mare dintre voi să fie ca cel mai tânăr, sau cel mai mic, spune eu, și căpetenia ca acela care slujește. Întotdeauna omul care va ajunge să dezvolte un înalt nivel spiritual, un înalt nivel de conștiință, nu se va purta niciodată cu superioritate, ci va fi întotdeauna în serviciul celorlalți. Pentru că spuneam eu că în momentul în care atingeți pragul vărsător din ciclul vieții, în acel moment toate lucrurile pe care le primiți de la Dumnezeu le dați în mod gratuit. Liber primesc și liber dau mai departe. Nu vă veți considera superior pentru lucrurile pe care le posedați, ci pur și simplu veți înțelege că sunteți doar un canal de transmisie și că toate lucrurile pe care le primesc în aceeași formă trebuie să le dați cu maximă generozitate către semenii voștri. Este momentul în care suntem complet detașați de lumea materială și toate lucrurile pe care le primim, toate înzestrările, talanții, harurile noastre, talentele noastre, le luăm și le folosim în serviciul celorlalți. Și cu atât, beneficiile ne vor fi adăugate, fără ca noi să fim atașați de rezultatul acestei generozități, da? Așa că cine este mai mare, cel care stă la masă sau cel care slujește? Oare nu cel care stă la masă? Iar eu, în mijlocul vostru, sunt unul care slujește. Pentru că era vorba mai devreme că în această lume vor exista unii oameni care se vor autointitula ca fiind binefăcători, fiind de fapt stăpânii acestei lumi materiale. Pentru ei funcționează întotdeauna legea cauzalității sau legea talionului. Îți scot un ochi, îmi scoți un ochi. Dinte pentru dinte, ochi pentru ochi, da? Și voi sunteți aceia care ați rămas cu mine în încercările mele. Toate proprietățile minții disciplinate sunt cele care rămân cu noi, pentru că singuri venim pe lume, singuri ne ducem. Și eu vă rânduiesc vouă împărăție, precum mi-a rânduit mie Tatăl meu, ca să mâncați și să beți la masa mea în împărăția mea și să ședeți pe tronuri, judecând cele 12 seminții ale lui Israel. Cele 12 seminții ale lui Israel, după cum spuneam, au 12 lideri, fiecare având câte 12.000 de oameni, adică cei 144.000. Pentru că în împărăția
cerurilor, în rai, vor trece doar această categorie aparte de oameni care reprezintă totodată o stare de conștiință. Și a zis Domnul: Simone, Simone, iată, Satana v-a cerut să vă cearnă ca pe grâu, iar eu m-am rugat pentru tine să nu piară credința ta. Și tu, oarecând, întorcându-te, întărește pe frații tăi. Practic, Iisus acționează acum ca un vizionar. El prevede ce se va întâmpla în momentul în care el va fi răstignit și se adresează cui decât lui Simon Petru. Dar de ce îi spune Simone? Pentru că realizează că această proprietate sau calitatea minții nu mai este disciplinată, începe să se destabilizeze. În momentul în care toate aceste proprietăți ale minții au fost disciplinate, știți că apostolii capătă noi nume pe care Iisus le dă. Lui Simon îi dă numele Petru, adică fundația, piatra pe care își va clădi biserica. Dar în momentul în care îi se adresează acestuia pe numele său de dinainte de a deveni apostolul lui Iisus sau egalul lui, era o proprietate a minții nedisciplinată. Era auzul care permitea tuturor zvonurilor neavenite să afecteze tot ceea ce spune și comunică direct Dumnezeu prin vocea noastră interioară. Astfel, adresându-i se prin numele său vechi, înțelegem practic că această proprietate a minții începe să se destabilizeze și anume permite încet încet auzul spaimelor și fricilor din exterior. Este propria trăire a lui Isus, dacă vreți. Tot acest capitol reprezintă trăirile omului care se află în pragul morții, trăirile omului care începe să fie încapsulat de frică. Avem în această fază de a face cu Fiul omului, atenție. Iar el i-a zis: Doamne, cu tine sunt gata să merg și în temniță și la moarte. Iar Iisus i-a zis: Zic ție, Petre, nu va cânta azi cocoșul până ce de 3 ori te vei lepăda de mine că nu mă cunoști. Deci acum îi se adresează cu numele de Petre. Da? Așa că îi adresează practic acestei discipline a minții care începe să se destabilizeze viziunea sa că auzul va fi primul care se va lepăda de vocea interioară. În momentul în care permiți năvală tuturor zvonurilor care există în exteriorul tău despre distrugere, despre frici, despre separare, în momentul acela cetatea ta a fost luată cu asalt. Și le-a zis: Când v-am trimis pe voi fără pungă, fără traistă și fără încălțăminte, ați avut lipsă de ceva? Iar ei au zis: De nimic. Și el le-a zis: Acum însă cel ce are pungă să o ia, tot așa și traista, și cel ce nu are sabie să-și vândă haina și să-și scumpere, pentru că știe că acum este momentul în care trebuie să dăm dovadă de vigilență maximă. Dacă proprietatea auzului, cuvântului lui Dumnezeu a fost pierdută, în acel moment toate celelalte proprietăți ale minții trebuie să se acutizeze la maxim, pentru că tâlharul stă să dea năvală în interiorul sufletului nostru și să ne corupă de la exterior. Căci vă spun că trebuie să se împlinească întru mine Scriptura aceasta: și cu cei fără de lege s-a socotit, căci cele spuse despre mine au ajuns la sfârșit. Practic, Iisus le comunică că întreaga înșiruire a evenimentelor din viața sa a fost întotdeauna menționată în Scripturi. În Scripturi, adică în Vechiul Testament sau în Tora, da? În Cartea Sfântă a poporului iudaic. Și spune practic: aceste lucruri sunt scrise la Cartea Sfântă și trebuie să se împlinească conform orânduirii, iar această împlinire este valabilă pentru Fiul omului, repet, pentru ființa carnală, pentru omul care trăiește în trup. Iar ei au zis: Doamne, iată aici 2 săbii, zisa lor, sunt de ajuns. Și ieșind s-a dus 2 săbii în tarot, de câte ori citesc câte un pasaj din Biblie, fac uz de toate cunoștințele mele, indiferent că sunt cunoștințele mele din meseria pe care am avut-o, din facultatea pe care am absolvit-o, din cărțile pe care le-am citit. 2 de săbii reprezintă răscrucea. 2 de săbii reprezintă impasul de a lua o decizie sau poate însemna, dilema existențială prin care cineva poate să treacă. Se simbolizează foarte puternic că în Iisus apare această dicotomie, această ruptură înaintea momentului inevitabil din viața sa. Orice om pe această planetă, indiferent cât de spiritual se crede, indiferent cât de ajuns este, are la baza fricilor, tuturor fricilor sale, frica de moarte. Pentru că frica de moarte este inerentă ego-ului nostru. Atâta timp cât suntem în trup, frica de moarte va exista.
Chiar dacă spunem, nu mai am frică de moarte, du-te în spatele acelui om care spune că nu are frică de moarte și sparge și pocnește o pungă cu aer. Și o să vedeți cum tresaltă și încearcă să se apere. Asta nu înseamnă că s-a eliberat, asta înseamnă că încearcă cel puțin mental, la nivel mental, să se detașeze de această spaimă. În realitate, cu toții, atâta timp cât suntem în trup, avem această frică de moarte. Da, din punct de vedere spiritual pot să conștientizez că urmează viața eternă, că conștiința mea se duce într-o altă dimensiune sau conștiința mea va supraviețui întotdeauna și că doar corpul moare, dar corpul are frica lui. Orice animal tresaltă în momentul în care un pericol de moarte se năpustește asupra sa. Deci spune că trebuie să se împlinească într-un mine scriptura aceasta, da? Iar ei au zis, Doamne, iată aici 2 săbi, zisa lor, sunt de ajuns. Și ieșind s-a dus după obicei în muntele măslinilor și ucenicii l-au urmat. Și când a sosit în acest loc, le-a zis, rugați-vă ca să nu intrați în ispită. Da? Deci previne întotdeauna toate celelalte proprietăți ale minții să se păzească pentru că știe că și-a pierdut această capacitate a apărării amenințărilor, împotriva amenințărilor din exterior, care este simbolizat de Sfântul Petru, de Apostolul Petru, pardon. Și el s-a depărtat de ei ca la o aruncătură de piatră și îngenunchind se ruga, zicând, Părinte, de voiești, treacă de la mine acest pahar, dar nu voia ta, ci voia ta să se facă. Practic, Iisus știe, conform scripturilor, că este dat să moară. Știe acest lucru true and true, cum îmi place mie să spun, în deplinătatea ființei sale. Așa era scris în scripturi, așa îi se va înfăptui și lui. Practic este comunicarea directă pe care Fiul omului o are cu sufletul său. Este tot timpul avertizat că urmează să-i se întâmple ceva, pentru că omul care este cu adevărat spiritual, care este în conștiință hristică, va simți cu mult înainte ca lucrurile să se întâmple la nivel intuitiv, dacă vreți. Și acesta, știind că se apropie sfârșitul, îl apucă, bineînțeles, ultimele sale spaime și zice, îndepărtează această cupă de la mine, îndepărtează acest pahar de la mine, îndepărtează această încercare, această probă, acest ultim test la care mă vei supune. Dar realizează propria sa slăbiciune și adaugă acel dar cu care, spuneam eu, că se suprimă tot sensul primelor cuvinte pe care le face cineva într-o afirmație, într-o propoziție, și anume, dar nu voia mea, ci voia ta facă-se, nu voia mea, a micului eu, a celui care este întrupat, a avatarului din această lume, ci facă-se voia ta, a Spiritului Divin, a Duhului care se lășluiește în mine. Spunând acestea, practic face o dovadă de absolut curaj. Orice mi se întâmplă în această lume, voi rămâne neclintit în credința mea în Dumnezeul meu, în Tatăl Ceresc, da? Așa că adaugă, face cea mai prețioasă adăugire pe care fiecare om în fața oricăror boli, oricăror nenorociri trebuie să se gândească. Ok, eu sufăr acum. Doamne, tare aș vrea să nu sufăr de această boală, dar voia ta facă-se, că știu că este spre mai binele meu, că sunt oprit în loc de această boală, ca probabil să nu săvârșesc o acțiune care ar fi fost în detrimentul sufletului meu. Da? Așa ar trebui să gândim și practic transformăm boala în recunoștință, moment în care, bineînțeles că va apărea și bine meritata vindecare sau cel puțin experiența aceea va adăuga ceva important ca învățătură, ca lecție în existența noastră. Iar un înger din cer s-a arătat lui și îl întărea. Da? Deci primea practic încurajări din plan spiritual, iar el, fiind în chin de moarte, mai stăruitor se ruga și sudoarea lui s-a făcut ca picături de sânge care picurau pe pământ. Și ridicându-se din rugăciune, a venit la ucenicii lui și i-a aflat adormiți de întristare. Ce înseamnă ucenicii lui? Proprietățile minții. Practic, proprietățile minții pe care le-a avertizat să fie vigilente erau adormite. Pentru că Iisus sau Fiul omului, dacă vreți, în această etapă, trece prin frica de moarte. Era atât de înspăimântat, se ruga cu foarte mare ardoare, sudoarea lui se transformă în picuri de sânge și, practic, începe să-și piardă toate acele proprietăți care erau apărătorii săi. Da? Adică aceste proprietăți care sunt proprietăți ale minții, ale ego-ului, a ceea ce ne menține pe noi să nu ne dezintegrăm în lumea duală, în lumea materială. Dar avatarul lui Iisus începe deja să se dizolve. Corpul lui trupesc, fizic, existența lui în lumea duală se dizolvă încet, încet. Și le-a zis, de ce dormiți? Sculați-vă și vă rugați, ca să nu intrați în ispită, ca să nu vă pierdeți barierele, da?
Și vorbind el, iată o mulțime și cel ce se numea Iuda, unul dintre cei 12, venea în fruntea lor. Și el s-a apropiat de Iisus ca să-l sărute. Iar Iisus i-a zis, Iuda, cu un sărut oare vinzi pe fiul omului? Iuda reprezintă acea proprietate a minții care reprezintă detașarea de orice lucru lumesc, dacă vreți, chiar și de corpul nostru, chiar și de acest avatar. A te elibera practic de orice atașament ai avea în acest plan al lumii duale. Atașamentul de mintea ta, atașamentul de ideile tale, atașamentul de oamenii dragi din jurul tău, atașamentul de trup, atașamentul de pământ, atașamentul de mirosul florilor, de parfumurile frumoase, etc. Da? Înseamnă detașarea. Iar Iuda era singurul apostol care trebuia să înfăptuiască acest lucru, dar o înfăptuiește în mod grațios, printr-un sărut, pe care foarte mulți dintre creștinii clasici o interpretează ca acea trădare mieroasă. Nu este așa, ci este o detașare lină, da? E o detașare lină pentru omul care este evoluat spiritual. Și trădează pe cine? Pe fiul omului cu un sărut, da? Nu pe fiul spiritului, pentru că nimeni nu poate să trădeze spiritul, toți suntem unul în spirit, iar spiritul este însuși Dumnezeu. Și continuăm mai departe, iar cei din preajma lui, văzând ce avea să se întâmple, au zis, Doamne, dacă vom lovi cu sabia. Și unul dintre ei a lovit pe sluga arhiereului și i-a tăiat urechea dreaptă. Dar Iisus răspunzând a zis, lăsați, până aici, și atingându-se de urechea lui, l-a vindecat. Ce înseamnă simbolul urechii drepte? Urechea dreaptă reprezintă acea parte a corpului nostru prin care auzim comunicarea divină. Da? Urechile sau auzul este proprietatea lui Petru, care reprezintă fundația, baza credinței noastre. În Cartea Tibetană a Morților, dacă vreți, toate acele fraze rostite de către preotul budist în urechea celui care își dă sufletul sunt rostite în urechea dreaptă, prin care acest muribund este călăuzit în lumea de apoi. Prin urmare, urechea dreaptă reprezintă conexiunea la Dumnezeu. Iisus, văzând că apostolii săi, complet luați razna, nedisciplinați, haotici, încep să facă tot felul de gesturi necugetate, se duce și îi vindecă urechea dreaptă a slugii arhiereului, pentru că nu dorește ca acesta să rămână deconectat de vocea lui Dumnezeu. Și către arhierei, către căpeteniile templului și către bătrânii care veniseră asupra lui, Iisus a zis, ca la un tâlhar ați ieșit, cu săbii și cu toiege, pentru că toate aceste personaje care se derulau în jurul lui fuseseră persoanele care beneficiaseră de prezența lui, de toate învățămintele lui în plan material. În toate zilele, fiind cu voi în templu, mi-ați întins mâinile asupra mea, dar acesta este ceasul vostru și stăpânirea întunericului. Practic, stăpânirea întunericului se referă la noaptea neagră a minții sau noaptea neagră a sufletului, rătăcirea prin care trebuie să trecem din punct de vedere mental, în momentul în care în interiorul nostru se naște această scânteie divină, mintea noastră o ia razna, nu poate decoda ceea ce comunică inima, pentru că inima comunică printr-un limbaj complet imperceptibil de către mintea logică și rațională. Și prinzându-l l-au dus și l-au băgat în casa arhiereului, iar Petru îl urma de departe. Și aprinzând ei un foc în mijlocul curții și șezând împreună, a șezut și Petru în mijlocul lor. Da? Deci în mijlocul acestor trădători se așează practic Petru, auzul care a plecat de la vocea divină și acum dă crezare tuturor lucrurilor din exterior. Iar el s-a lepădat și o slujnică, văzându-l șezând la foc și uitându-se bine la el, a zis, și acesta era cu el. Iar el s-a lepădat zicând, femeie, nu-l cunosc. Și după puțin timp, văzându-l, un altul i-a zis, și tu ești dintre ei. Petru însă a zis, omule, nu sunt. Iar când a trecut ca un ceas, un altul susținea zicând, cu adevărat și acesta era cu el, căci era galilean. Și Petru a zis, omule, nu știu ce spui. Și îndată încă, vorbind cu el, a cântat cocoșul. Deci, practic, Petru deja așezându-se în mijlocul mulțimii, nemai fiind conectat la vocea interioară, vocea divinității din lăuntrul ființei noastre, s-a așezat și a început să dea crezare tuturor oamenilor care îl boscorodeau de acum pe Iisus, cel care îi fusese alături, cel care îl călăuzise până în momentul prezent. Și acesta l-a renegat pe Iisus de 3 ori până când a cântat cocoșul, exact cum acesta îi prezisese înainte. Practic, intuiția noastră ne avertizează despre lucrurile care au să se întâmple, fie prin intermediul viselor, fie prin intermediul unor comunicări
mistice înăuntrul ființei noastre, noi știm ce urmează să se întâmple, dar alegem în detrimentul acestei voci. Și acest lucru nu aduce decât pierzanie, exact așa cum se întâmplă acum în viața apostolului Petru. Totodată în islam, pentru orice afirmație din punct de vedere religios, chiar și în momentul în care te căsătorești, se face acea afirmație de 3 ori, pentru că 3 are o putere foarte mare de a suda și de a sublinia ceea ce spui. Dacă tu ai negat ceva de 3 ori, te-ai dezis complet. Dacă tu ai afirmat ceva de 3 ori, este o afirmație foarte solidă. Pe vremuri când nu existau înțelegeri precum contracte scrise sau tot felul de acorduri scrise între oameni, cuvântul dat era foarte important. Așa că cuvântul apăsat de 3 ori sau repetat de 3 ori însemna, de fapt, acordul nostru cu sângele, semnarea noastră cu sângele propriu a acelei înțelegeri, da? Și întorcându-se, Domnul a privit spre Petru și Petru și-a adus aminte de cuvântul Domnului, cum îi zisese că mai înainte de a cânta cocoșul astăzi, tu te vei lepăda de mine de 3 ori. Și ieșind afară, Petru a plâns cu amar. Iar bărbații care îl păzeau pe Iisus îl batjocoreau bătându-l și acoperindu-i fața, îl întrebau zicând: prorocește, cine este cel ce te-a lovit? Pentru că așa fac marea majoritatea oamenilor. În momentul în care primesc un sfat bun de la cineva, îl iau și îl batjocoresc pe alte căi, pentru că nu suportă să vadă lumina în ochii celorlalți atâta timp cât ei nu pot vedea lumina în ei înșiși. Și așa apar, bineînțeles, criticile, defăimările, aruncarea cu piatra în aproapele tău, pentru că vrei să-l batjocorești. Acea prorocire de care Iisus era capabil era despre lucruri care țineau de sfera spiritului, nu despre felul în care era batjocorit și umilit în trup, în avatar. Și hulindu-l, multe altele spuneau împotriva lui. Și când s-a făcut ziua, s-au adunat bătrânii poporului, arhiereii și cărturarii și l-au dus pe el în sinedriul lor. Deci, practic, mintea sau ego-ul ia o parte din omul care începe să se dezintegreze trupește în avatar, adică omul care se transformă în spirit, și încearcă să-l judece prin prismele logicii, ceea ce va fi întotdeauna imposibil. Știți cum e când sunteți îndrăgostit? Logic și rațional, toate semnalele creierului vostru vă spun că este potrivit, că este nepotrivit, că nu are bani, că are bani. Dar inima voastră pâlpâie, inima voastră se aprinde când vedeți pe cineva. Inima voastră vă comunică alte lucruri. Vă duceți la un job și din punct de vedere al minții aceasta spune: da, este bine plătit, da, vei avea un viitor de succes, dar în inima voastră, oricât de mult ați vrea să fiți convinși de proprietățile minții, veți simți că nu este locul vostru, că nu veți avea izbândă. Uneori cedați, alteori nu cedați, depinde de tăria fiecăruia în ceea ce se aude în lăuntrul sufletului nostru. Și acela este cu adevărat un om fericit, cel care își ascultă intuiția și nu merge neapărat în direcția logicii și rațiunii. Da? Iar primirea lui Iisus în casa arhiereilor și a bătrânilor poporului și a cărturarilor înseamnă că spiritul este judecat de minte, de logică, de rațiune, care este întotdeauna foarte rigidă și limitată. Zicând: spune nouă dacă ești tu Hristosul. Și el le-a zis: dacă vă voi spune, nu veți crede. Iar dacă vă voi întreba, nu veți răspunde. De acum însă Fiul omului va ședea de-a dreapta puterii lui Dumnezeu. Iar ei au zis toți: așadar, tu ești Fiul lui Dumnezeu? Și el a zis către ei: voi ziceți că eu sunt. Pentru că proprietățile minții vor interpreta orice informație care vine din sfera spirituală at face value, cum zic eu, la valoarea de suprafață, la valoarea superficială. Logica și rațiunea se bazează pe date, fapte concrete care s-au întâmplat în trecutul nostru. Ele nu pot percepe lucruri care nu există deja. Gândiți-vă la momentul în care Aurel Vlaicu a inventat avionul, da? Avionul cu elice. Toți oamenii care erau pe pământ știau că lucrurile nu zboară, domnule. Nimic nu zboară, în afară de păsările lui Dumnezeu nu zboară nimic. Și vine acest individ și îți spune: iată că există un prototip care va zbura, are o elice, are niște aripi, planează deasupra aerului. Mintea nu va putea percepe din limitările sale lucrurile care sunt în afara percepției sale, lucrurile care sunt crescute în sfera conceptuală, în sfera imaginației, în sfera, explorării zonei necunoscute. Și acolo se duc toți inventatorii, acolo se duc toți exploratorii, acolo se duc toți oamenii care sunt creativi, se duc în sfera nevăzutului, de unde atrag în lumea materială lucruri văzute. Și apoi acest lucru văzut este asimilat de mase. Și acum spun că nu zboară nimic în afară de avioane.
până când probabil vom vedea primul om care zboară prin puterea propriei sale minți. Da? Așa că acești oameni nu sunt capabili să înțeleagă și să deslușească codul lingvistic al lui Isus. Isus le vorbește despre fizică cuantică, iar aceștia sunt ciobani, păstori și pescari, da? M-am aprins și mi-am pierdut firul. Iar ei au zis, așadar, tu ești Fiul lui Dumnezeu, deci ei răstălmăcesc toate cuvintele și traduc prin prisma cuvintelor limitate și a conceptelor limitate pe care ei le dețin. La care el le răspunde, voi ziceți că eu sunt. Da? Aceasta este afirmație din gura lor. Practic le spune, toate lucrurile pe care le vedeți la mine sunt prin prisma propriei voastre percepții limitate. Eu știu cine sunt. Și oricât aș încerca să vă demonstrez cine sunt eu, atât de complet și de săvârșit în toată făptura mea, voi nu veți vedea decât prin ochiul vostru murdar, prin lentila voastră pătată cu noroi. Și ei au zis, ce ne mai trebuie mărturii? Căci noi înșine am auzit din gura lui. Încearcă să plaseze practic propriile lor proiecții mentale asupra acestui om care este de acum o oglindă clară pentru ei. Și capitolul 23. Și sculându-se toată mulțimea acestora, l-au dus înaintea lui Pilat și au început să-l pârască, zicând, pe acesta l-am găsit răzvrătind neamul nostru și împiedicând să dăm nădejde cezarului și zicând că el este Hristos, rege. Iar Pilat l-a întrebat zicând, tu ești regele iudeilor? Iar el răspunzând a zis, tu zici. Întoarce întotdeauna percepția, asta este proiecția ta. Tu ai această proiecție asupra mea, tu crezi că eu sunt regele iudeilor, da? Este propria ta credință. Și Pilat a zis către arhierei și către mulțimi, înțelegând de fapt mesajul lui Isus, nu găsesc nicio vină în omul acesta, el vede omul, da? Iar ei stăruiau zicând că întărâtă poporul, învățând prin toată Iudeea, începând din Galileea până aici. Și Pilat, auzind, a întrebat dacă omul este galilean. Și aflând că este de sub stăpânirea lui Irod, l-a trimis la Irod, care era și el în Ierusalim în acele zile. Ceea ce este drept din partea lui Pilat. Pilat a fost extraordinar de corect, da? Este acea capacitate a rațiunii pure. Domnule, e de judecat de mine? Da sau nu? Nu? Mergeți la Irod, mergeți și judecați-l acolo unde ar trebui el judecat. Și aflând că este de sub așa, și iar Irod, văzând pe Iisus, s-a bucurat foarte, că de multă vreme dorea să-l cunoască pentru că auzise despre el și nădăjduia să vadă vreo minune săvârșită de el. Și l-a întrebat Irod multe lucruri, iar el nu i-a răspuns nimic. Nu i-a răspuns nimic pentru că nu mai are sens, orice om înțelept poate înțelege acest lucru banal, că atunci când te afli printre oameni care nu deslușesc codul tău lingvistic, orice îi scoate pe gură este păsărească pentru ei. Ei nu vor înțelege, nu te vor vedea decât prin prisma propriilor lor limitări. Nu vor înțelege decât valoarea de suprafață a cuvintelor pe care le rostești. Orice formă de explicație ai încerca să oferi tuturor celor care încă nu sunt pregătiți, nu au urechi să audă și ochi să vadă, aceste mesaje vor fi distorsionate. Iar el a ales tăcerea. Și arhiereii și cărturarii erau de față învinuindu-l foarte tare, iar Irod, împreună cu ostașii săi, bagiocorindu-l și luându-l în râs, l-a îmbrăcat cu o haină strălucitoare și l-a trimis iarăși la Pilat. Și în ziua aceea, Irod și Pilat s-au făcut prieteni unul cu altul, căci mai înainte erau în dușmănie între ei. Da? Iar Pilat, chemând arhiereii și căpeteniile și poporul, a zis către ei, ați adus la mine pe omul acesta ca pe un răzvrătitor al poporului. Dar iată, eu, certându-l în fața voastră, nicio vină n-am găsit în acest om, din cele ce aduceți împotriva lui. Și nici Irod n-a găsit, căci l-a trimis iarăși la noi. Și iată, el n-a săvârșit nimic vrednic de moarte. Deși devenise prieten cu Irod, în continuare, rațiunea și logica sănătoasă spune, nu are absolut nimic în neregulă. Toate lucrurile pe care le spuneți despre el sunt fabricații, uneltiri ale propriilor voastre minți. Și nici Irod n-a găsit, căci l-a trimis iarăși la voi și iată, el n-a săvârșit nimic de moarte. Deci, pedepsindu-l, îl voi elibera. Și trebuia la praznic să le elibereze un vinovat, dar ei cu toții au strigat zicând, ia-l pe acesta și eliberează-ne pe Baraba. Da? Baraba, dacă nu știți, pentru aceia care nu deslușesc sensurile limbii ebraice, bar înseamnă fiu, aba înseamnă tată. Da? Fiu și tată la un loc. Eliberați-l pe fiul unificat cu tatăl său. Dar, bineînțeles, sensurile ascunse rămân ascunse pentru urechile neofiților.
care era aruncat în temniță pentru o răscoală făcută în cetate și pentru omor. Și iarăși le-a vorbit Pilat, voind să le elibereze pe Iisus. Dar ei strigau zicând, răstignește-l, răstignește-l. Mă rog, trecem peste acest pasaj ca să nu citesc foarte mult, că vreau să ajung și la capitolul 24 și deja sunt 44 de minute de filmare. Așa că este prins, este umilit și este aruncat și osândit, pardon. Și ajungem la capitolul 24. Iar în prima zi, de după sâmbătă, duminică, foarte de dimineață, au venit ele la mormânt, aducând miresmele pe care le pregătiseră. Cine vine la mormânt? Vin personajele feminine. Personajele feminine care reprezintă simbolul energiei feminine, care reprezintă intuiția, care reprezintă conectarea la sfera spirituală, care reprezintă toate lucrurile din lumea nevăzută. Da? Femeile au această intuiție foarte puternică, sunt caracterizate de acest simț, al șaselea simț pe care îl au în orice privință. Ele știu când cineva este viu. Luați orice mamă al cărei copil este dispărut, iar ea în sufletul ei va simți că copilul ei trăiește. Da? Chiar dacă toată lumea îi va spune sigur a murit după 24 de ore sau după 48 de ore, că este rătăcit, dar mama va spune, în sufletul meu eu știu că trăiește, pentru că este puternic conectată la nivel intuitiv. Și au găsit piatra răsturnată de pe mormânt și intrând nu au găsit trupul Domnului Isus și fiind ele încă nedumerite de acesta, iată doi bărbați au stat înaintea lor în veșminte strălucitoare și înfricoșându-se ele și plecându-și fețele la pământ, au zis aceia către ele, de ce căutați pe cel viu printre cei morți? Nu este aici, ci s-a sculat. Aduceți-vă aminte cum v-a vorbit, fiind încă în Galileea, zicând că Fiul omului trebuie să fie dat în mâinile oamenilor păcătoși și să fie răstignit, iar în a treia zi să învieze. La ce pasaj din Biblie vă mai gândiți când vorbiți despre a treia zi în care se produce ceva? Iisus, când a intrat în templul Ierusalimului, le-a spus cărturarilor de acolo, distrugeți acest templu, iar în 3 zile îl voi reclădi la loc. Aceștia au crezut că este vorba despre templul Ierusalimului, despre clădirea din piatră care fusese construită în 300 de ani, iar Iisus le-a spus practic despre propriul său templu, despre propriul său trup, pentru că a realizat că în interiorul lui, în interiorul acestui avatar numit Fiul omului, acestui corp fizic, există Fiul Domnului sau Spiritul sau conștiința hristică. Conștiința hristică va abandona orice trup, dar se va încarna în alt trup, pentru că conștiința nu face decât să călătorească prin multiplele corpuri, multiplele înfățișări pe care ni le găsim practic pretutindeni în această viață în care trăim, timpul nefiind liniar, da? Dacă vreți, era un mare maestru al fizicii cuantice pe care știința și-o explică abia acum după 2000 și ceva de ani. Și ele și-au adus aminte de cuvintele lui și, întorcându-se de la mormânt, au vestit toate acestea celor 11 și tuturor celorlalți. Iar ele erau Maria Magdalena și Ioana și Maria lui Iacov și celelalte împreună cu ele care ziceau către apostoli acestea. Dar toate femeile susțineau aceste lucruri. Și cuvintele acestea au părut înaintea lor ca o aiurare și nu le-au crezut. Întotdeauna când primim mesaje intuitive, când primim mesaje în subconștientul nostru, când primim mesaje în meditațiile noastre, în visele noastre, acestea par niște simboluri disparate, simboluri care n-au nicio noimă, pentru că încercăm să le trecem prin sfera disciplinei mentale a celor 12 apostoli, iar mintea nu poate decodifica ceea ce apare ca un fragment, ca un crâmpei de imagine în visele noastre. Dar subconștientul nostru comunică eminamente prin simboluri, așa că această sferă a emisferei care este reprezentată de lucruri simbolice, încearcă să comunice cu cei 12 apostoli proprietăți ale minții care țin de logică, rațiune și precizie, să spunem, da? Aceștia nu reușesc, li se pare un limbaj aiuristic, nu reușesc să decodifice. Și Petru, sculându-se, a alergat la mormânt și plecându-se a văzut giulgiurile singure zăcând și a plecat mirându-se în sinea sa de ceea ce se întâmplase. Petru, care era obișnuit să asculte dar vocea lui Dumnezeu, iată, este numit Petru pentru că în sfârșit proprietatea minții și-a recăpătat simțurile și nu mai este un discipol haotic, nu mai este o calitate a minții care crede, dă crezare tuturor evenimentelor din exterior, ci revine din nou la ascultarea vocii divine. Și este primul care aleargă la mormânt să se convingă cu ochii săi că minunea s-a întâmplat.
Și iată, 2 dintre ei mergeau în aceeași zi la un sat care era departe de Ierusalim, ca la 60 de stadii, al cărui nume era Emaus. Și aceia vorbeau între ei despre toate întâmplările acestea. Și pe când vorbeau și se întrebau între ei, și Iisus însuși, apropiindu-se, mergea împreună cu ei. Iisus însuși, adică sinele real, conștiința divină a lui Iisus. În trup, iată că aceștia nu-L recunosc. Dar ochii lor erau ținuți ca să nu-L cunoască. Da? Conștiința hristică este într-un alt om care îi însoțește ca un alt drumeț în calea lor. Dar aceștia nu-L recunosc, pentru că de acum Iisus este spirit, da? Nu îi se mai face referire ca la Fiul omului. Și el a zis către ei: ce sunt cuvintele acestea pe care le schimbați unul cu altul în drumul vostru? Iar ei s-au oprit cuprinși de întristare. Răspunzând unul cu numele Cleopa, a zis către el: tu singur ești străin în Ierusalim și nu știi cele ce s-au întâmplat în el zilele acestea. El le-a zis: care? Iar ei i-au răspuns: cele despre Iisus Nazarineanul, care era proroc puternic în faptă și în cuvânt înaintea lui Dumnezeu și a întregului popor. Cum l-au osândit la moarte și l-au răstignit arhiereii și mai marii noștri. Iar noi nădăjduim că El este Cel ce avea să izbăvească pe Israel și cu toate acestea, astăzi e a 3-a zi de când s-au petrecut acestea. Dar și niște femei ale noastre ne-au spăimântat ducându-ne dis de dimineață la mormânt. Și negăsind trupul lui, au venit zicând că au văzut arătare de îngeri care le-au spus că El este viu. Iar unii dintre noi s-au dus la mormânt și au găsit așa precum spuseseră femeile, dar pe El nu l-au văzut. Și El a zis către ei: o, nepricepuților și zăbavnici cu inima, ca să credeți toate câte au spus prorocii. Nu trebuia oare ca Hristos să pătimească acestea și să intre în slava sa? Cu alte cuvinte, cine l-ar fi crezut pe Iisus când vorbea despre viața eternă și când vorbea despre toate acele lucruri minunate din împărăția cerurilor, dacă El nu ar fi făcut un miracol pentru ochii lor necredincioși? Cine crede pe altcineva care vorbește despre lucruri spirituale, despre materializări, fără să vadă un miracol în viața acelui om care vorbește, da? Te duci la unul care face manifestări și spui: da, domnule, dar când ai câștigat tu la loterie? Poate că el manifestă alte lucruri în viața lui, dar tu ai nevoie întotdeauna de dovezi solide, cum era într-o reclamă la tot felul de metode de curățenie după animale, da? Ai nevoie de dovezi solide ca să crezi ochilor, pentru că de fapt credința ta nu a fost cu adevărat testată. A avea credința testată este să crezi chiar și când nu vezi, să crezi în ceea ce simți în inima ta, să crezi în adevărul care este rostit de vocea ta interioară. Așa că Iisus aici îi ceartă. Și începând de la Moise și de la toți prorocii, le-a tâlcuit lor din toate scripturile cele despre el. Începe să le spună sensurile ascunse ale scripturilor pe care nu le spusese în carne, da? Și s-au apropiat de satul unde se duceau, iar el se făcea că merge mai departe. Iată, această figură misterioasă merge mai departe, îi lasă în urmă, deși ei nu îl recunosc. Dar ei îl rugau stăruitor zicând: rămâi cu noi, că este spre seară. Și s-a plecat ziua și a intrat să rămână cu ei. Și când a stat împreună cu ei la masă, luând pâinea, a binecuvântat și frângând le-a dat lor. A rupt pâinea, a făcut acel gest simbolic pe care îl făcuse ultima oară când era în trup. Și toți aceia dintre voi care ați pierdut un om drag din viața voastră, care a murit, da? Amintiți-vă de fiecare dată care erau gesturile care vă încântau la ei, care sunt gesturile pe care vi le amintiți. Și uneori vă întâlniți cu un străin pe stradă care face fix aceeași mișcare, poate și aranjează părul în același fel, poate că are vorba la fel de duioasă, poate că arată la fel, trupește, poate că a spus o vorbă cu aceleași cuvinte pe care le-ar fi spus acea persoană dragă din viața voastră. În acel moment este o readucere aminte, o conștientizare puternică că spiritul celui plecat este în personajul nou aflat în viața voastră. Și practic prin aceasta trec acum apostolii, văzând acest gest simbolic pe care nu-l înțeleseseră când acesta împărțea pâinea la cina cea de taină. Și s-au deschis ochii lor și l-au cunoscut și el s-a făcut nevăzut de ei. Și au zis unul către altul: oare nu ardea în noi inima noastră când ne vorbea pe cale și când ne ticluia scripturile? Acum încep să-și pună la îndoială proprietățile minții, să spună: oare nu simțeam noi în intuiția noastră, în ceea ce ne comunicau și femeile, că El este într-adevăr viu? Și în ceasul acela, sculându-se, s-au întors la Ierusalim și au găsit adunați pe cei 11 și pe cei ce erau împreună cu ei, care ziceau că a înviat cu adevărat Domnul și s-a arătat lui Simon.
Da? S-a arătat proprietății haotice a minții, pentru că Simon, doar dacă este haotic, poate să nu mai fie atât de logic și rațional și să aibă crezare, să pună crezare în intuiția proprie. Și ei au istorisit cele petrecute pe cale și cum a fost cunoscut de ei la frângerea pâinii. Și pe când vorbeau ei acestea, el a stat în mijlocul lor și le-a zis: pace vouă. Iar ei, înspăimântându-se și înfricoșându-se, credeau că văd duh, pentru că s-a așezat în mijlocul acestora, s-a așezat în sufletul lor și le-a urat pace. În sfârșit, și-au ascultat vocea interioară, și-au ascultat intuiția și au rămas în armonie. Este acel stadiu de nirvana pe care îl atingi în momentul în care ai o meditație sau o epifanie, o realizare puternică, o conștientizare. Și Iisus le-a zis: de ce sunteți tulburați și pentru ce se ridică astfel de gânduri în inima voastră? Vedeți mâinile mele și picioarele mele, că eu însumi sunt. Pipăiți-mă și vedeți că Duhul nu are carne și oase, precum mă vedeți pe mine că am. Și zicând acestea, le-a arătat mâinile și picioarele sale. Le-a demonstrat practic că conștiința hristică a trecut într-un alt trup. Acest om călător care era cu ei și care nu reușeau să-l vadă, văd acum un trup în fața lor. Da? Și Iisus le demonstrează: iată, conștiința este cea care este eternă, conștiința este cea călătoare, trupul se veștejește și piere, dar eu mă trezesc în alt trup, pe care îl modific și îmi trăiesc în continuare experiența mea spirituală, traseul meu spiritual. Iar ei, necrezând de bucurie și minunându-se, el le-a zis: aveți aici ceva de mâncare? Iar ei i-au dat o bucată de pește fript și dintr-un fagure de miere. Da? Și el, luând, a mâncat înaintea lor și le-a zis: acestea sunt cuvintele pe care le-am grăit către voi, fiind încă împreună cu voi, că trebuie să se împlinească toate cele scrise despre mine în legea lui Moise, în proroci și în psalmi. Atunci le-a deschis mintea să priceapă Scripturile. Deschiderea minții înseamnă deschiderea percepției, deschiderea conștiinței într-un mod cu totul larg. Le-a dat practic posibilitatea să vadă dincolo de limitările lor umile, de oameni umili din meseriile din care proveneau, și să vadă pur și simplu tainele universului, să decodifice această multidimensionalitate, această cuantă, această știință mare, universală, la care nu ar fi avut acces prin mințile lor limitate. Și le-a spus că așa este scris și așa trebuie să pătimească Hristos și să învieze din morți a treia zi. Practic le spune că traseul Fiului Omului este cel care este. Avatarul parcurge un anumit traseu și trebuie să treacă printr-o anumită etapă de detașare prin trădarea lui Iuda, care reprezintă proprietatea detașării, adică eliberarea noastră de atașamente, chiar și de atașamentul trupesc, chiar și de atașamentul nostru mental sau conceptual, ca să putem să ne trezim cu adevărat în spirit. Deci totul este de interpretat în mod simbolic, pentru că altfel nu ați avea cum explica astfel de cuvinte tainice într-o manieră logică și narrativă, da? Voi sunteți martorii acestora și iată, eu trimit peste voi făgăduința Tatălui meu. Voi însă ședeți în cetate până când vă veți îmbrăca în putere de sus. Ședeți în cetate. Care este cetatea cetatea spiritului nostru? Este trupul nostru, fizic, da? Corpul fizic, avatarul, cum îi mai spun eu. Și practic Iisus le spune: rămâneți în corpul vostru până când vă voi trimite, până când vă veți îmbrăca cu putere de sus, până când vă veți dezvolta din punct de vedere spiritual. Când spiritul este complet dezvoltat, acesta nu mai are trebuință de acest avatar. Oricare alt trup poate deveni avatarul său, pentru că a integrat în el toate lucrurile pe care le proiectase în exterior asupra celorlalte ființe. De acum eu și frații mei suntem una. Nu mai avem nevoie de acest zid al separării cărnii între noi. De acum conștiința mea știu că este conștiința ta, conștiința mea este conștiința dușmanului meu, conștiința mea este conștiința prietenului meu. Și i-a dus afară până în Betania și ridicându-și mâinile i-a binecuvântat. Și pe când îi binecuvânta, s-a despărțit de ei și s-a înălțat la cer. Iar ei, închinându-se lui, s-au întors în Ierusalim cu bucurie mare. Și erau în toată vremea în templu, în corpul lor fizic, da? Lăudând și binecuvântând pe Dumnezeu. Pentru că în momentul în care ai o epifanie sau ai o atingere a conștiinței hristice, nu mai poți să negi această voce interioară, această intuiție și trăiești mai conectat la spirit, deși ești încă în trup fizic. Și acestea sunt cele două capitole pe care am vrut să vi le enunț despre Biblie, despre sărbătoarea Paștelui. Puteți să o ascultați ca pe o lectură banală, cu
ușoare bâlbe presărate, dar luați aminte la explicațiile pe care eu le-am prezentat. Ele pot fi însușite de voi, puteți să le contestați, puteți să le verificați sau puteți să le desconsiderați în totalitate. Alegerea vă aparține. Ideea este că eu cred că nu este doar o narațiune și este evoluția propriei noastre conștiințe hristice. Realizarea că conștiința hristică poate fi liberă de acest avatar prin detașare, da? Prin detașare sau prin trădarea lui Iuda, dacă vreți, prin eliberarea de atașamentele noastre de ordin material, putând să ne încadrăm doar în spirit. Acestea fiind spuse, vă pup, sărbători fericite acelora care sărbătoresc. Eu una o să mă bucur ca de oricare zi binecuvântată de la Dumnezeu. La revedere!